Mă aflu în localitatea Păcălești, județul Bihor, în vizită la columbofilul Jugan Răzvan, un bun prieten al meu. Lui Răzvan, prietenii spun Bergkamp, și porecla asta provine de la faptul că el joacă fotbal și colegii îl aseamănă cu faimosul jucător de fotbal olandez Dennis Bergkamp. Salut, Bergkamp, ce faci? Salut, uite, printre porumbei, astăzi duminică și pe aici, pe acasă. Ăsta e primul tău sezon de concurare porumbeilor, abia anul ăsta ai început. Ai avut puțin porumbei de start și la prima etapă de fond a sezonului ai avut porumbei sosiți, dar ți-a fost anulată etapa pentru că nu ai anunțat amândoi porumbei. La a doua etapă ai făcut o performanță foarte, foarte frumoasă. Din cei 22 de crescători ai luat locul 1. Păi, da, ce să zic, a fost o performanță pentru mine foarte plăcută. Am băgat la prima etapă de fond mai mulți, s-au întors numai 2. A rămas fără perechi și masculii au rămas văduvi, sunt amândoi masculi și le-am băgat la etapa de fond acum. Deci la etapa de BNSOV ai trimis doar pe ei 2. Da, da, am băgat pe ei 2. Nu aveau pereche, nu nimic. Nimic. După primul fond au stat tot timpul liberi? Da, porumbeii mei sunt deschiși toată ziua. Se antrenau singuri, nu am făcut niciun antrenament. Porumbeii sunt primiți de la mentorul meu, Vesa. Am primit și porumbei de matcă. Și se antrenau plecau singuri. tot timpul la fosta lor crescătorie. Exact. Da. Porumbeii făceau și 3 drumuri pe zi, la fosta lor crescătorie. Da, câți kilometri sunt până acolo? Vreo 20 de kilometri. Primul porumbel care a venit îi provine de la tata, îi de la Bogdan Oros. Are 6 maratoane, din care 3 clasate. Iar mama de la Lungu, la Sibiu. Da. Acesta este porumbelul, primul porumbel sosit. Așa, și al doilea porumbel? Al doilea porumbel provine de la tot mama e de la Lungu și iar tata de la un prieten, de la un coleg de aici, de la club. Deci amândoi porumbei au mamele de la Lungu Gheorghe de la Sibiu. Exact. Spune-te rog, cum ai trăit ziua sosirii? Păi, ce să vă zic, n-am fost acasă, am venit spre seara acasă pe la vreo 5. M-am uitat în cușcă, cușca era goală, porumbei erau la zbor, cred că am mers pe câmp. Am venit, m-am uitat la ceas, când mă uit am văzut că a venit un porumbel. Când m-am dat să sun pe prietenul, colegul de la club și am dictat seria. Am dat pe săgeată mai în jos, am observat că a venit și celălalt. Era pe ceas. Și ce să zic, m-am bucurat, am auzit, el mi-a zis că nu sunt doar 5 porumbei cu cei 2 a mei, sosiți atunci și a fost o zi foarte plăcută pentru mine. Ce ai de gând să faci cu porumbei ăștia? Îi trimit și la a 3-a etapă de fond? Da, da. O să bag și la a 3-a etapă și o să vedem ce o să fac. Ei și în momentul ăsta sunt văduvi. Văduvi, solo, n-au Da. pereche, n-au pui, n-au nimic. Nimic. Da. Deci, să dă mari pe aici. Zboară toată ziua. Răzvan, îți mulțumesc mult pentru faptul că ai acceptat să vorbești în fața camerei cu toate emoțiile pe care credeai că o să le ai. Da. Și îți doresc să ai mult succes în continuare cu acești 2 porumbei și cu ceilalți pe care îi reproduci la matcă. Îți mulțumesc și eu pentru toți porumbei care mi-ai făcut cadou. Fără ajutorul tău nu cred că făceam această performanță. Îți mulțumesc încă o dată.